această serie, dar da, alături de mine este Survivor-ul. Și o să facem un co-op împreună. Așa, ești ai apăsat pe start? Eu am intrat deja pe joc, hai că te aștept. Și eu am intrat. Ești deja red? Da. Stai, așteaptă-mă, oleacă. Eu acum vorbesc cu orc. Și eu. O lăscut pe Nidoran. Da, și sperăm să vă placă această serie. Și eu. Abia aștept. Și ne-am gândit eu împreună cu Survivor să facem numai serii de co-op. Eu îmi pun numele Tortera ca de obicei. Și eu la fel. Survivor. Gata. Aproape gata. Ok, eu am dat ok. Și cum vrei să-l chemi pe rivalul tău? Eu îi pun rivalului meu Gary numele. Pare cel mai original. Poftim? Mă gândesc ce nume să-i pun lui rivalul. Eu gata, intru deja în joc. Gata. Gata. Eu mă duc să-mi iau poțiunea din box. Eu. Deci ce starter îți alegi? L-ales deja pe Meg. Ok, deci eu l-aș alege pe Liquid. Și când o să te lupți cu rivalul teoretic, o să te lupți cu mine. Că rivalul o să-l aleagă pe Liquid. Da. Rivalul îl va alege pe Alex. Iar rivalul tău îl va alege pe Meg sau pe Smoke. Smocium. Eu gata, mă cheamă profesorul Orc la laboratorul lui. Tu ești deja în laborator? Ce? Tu ești deja în laborator? Da, am auzit butonul de speed. Ah, ok, atunci folosesc și eu. Ce nickname? E pui deja așteaptă-mă, oleacă! Nici Adrian. Dar tu filmezi acum? Filmezi? Ce? Filmezi? Da. Așa, dacă nu știți ce face Survivor, o să... Uitați-vă pe canalul lui, eu o să-l aleg pe Liquid. Unde-i flow-ul? Și, am uitat să vă spunem că o să fie un... Nuzlocke! Deci nickname este obligatoriu și o să adăugăm o regulă, regula Poison. Dacă un Pokémon este omorât din cauza otrăvii, nu o să se ia în considerare. Sper să nu vă... Ce nickname mi-ai pus lui Magby? Cal de Mr. Raditz, dar în fine. Eu o să-i pun numele lui Liquid Volt. V? Da, les pe Liquid. Exact ca și cum m-aș lupta eu cu tine. El are quick attack. De medical. Da, quick attack și lir. Și el are ales pe Smocium. Dar tu folosești butonul de speed? Ce? Tu folosești butonul de speed? Da. A, atunci eu îl folosesc. Smocium! Smocium poate fi periculos. Sau băiat? Poftim? Ce ai prins, băiat sau fată? Eu-s băiat. Fată. Tu ai ales să fii fată? Da. De ce? Asta e oul. Ce ți dar nu, Nuzlocke începe atunci când ne primim Pokéball-uri, deci dacă pierzi... Oh, da! Liquid are abilitatea static. Al meu are... Are abilitatea... Nu, are natura testing. Da, dar... Și abilitate ce are? Flame body. A, păcat, dacă avea Flame Body... Păi are flame body. A, ok, deci... Eu l-am bătut pe Smocium. Făcui level 6. Și am învățat Standard Shock. Nu,
Nu, ești sigur? Da. Cred că învăța Timber, ia uite-te o leacă. Ia, hai să verific acolo. Are Amber, până la urmă. N-ai fost atent. Da, n-am fost până. Ok, eu mă duc acum să-mi iau pokeball-urile. Ruta 1. Sper să veni, domnic. Da, mi-a picat un pij în față. Nu-l omor, n-are rost. Pierd timp. Da, mi-am adus pachetul deja. Ok, am ajuns în Viridian City. Să-mi iau pokeball. Să-mi iau pokeball-urile. Ok, acum mă duc înapoi la laborator. Tu pe unde ești? Vorbește despre Pokédex. A, serios? Tu deja ți-ai luat pokeball-urile? Nu. Este la haine. Eu am găsit un hut. Tu am găsit prima oară un Ponyta. Oh, acum vezi că sunt 3 regiuni, nu? Ponyta nu se găsea în mod normal aici. Știu. Aș vrea să ne prindem Ai primit. ajuns? Eu acum am primit Pokédex-ul și acum iau vinighere. Acum am primit și cele 5 Pokéball-uri. Dar vorbește ceva. Gata, am primit și eu Pokéball-urile. A fugit rivalul? La mine eu încă vorbesc. Du-te în iarbă să-mi zici și Pokémon ți-a picat. Am prins un Pidgey. Serios? Pidgey a fost primul Pokémon? Ia, e moment. A? Ia, acum e moment. Acum linie. Taci ăla că... Acum e rândul meu să văd. Pokémonul care îl prind va fi un... Tu-ți bat joc de mine? Eu ratata! Eu am prins un Pidgey. Da, evident. Ah, Eu am stat de bunicne. ne trebuie să-i dai release. Ba da. Serios? E Da. doar băiat. Ce? A doua oară. Beg, hai să... Acum încerc să-l prind. Pirata ta. Doar ce am față cu bunicne. Ia atent, dau release. Și cred că mai ai o șansă să prinzi unul. Da, știu. Ruta 22. Îndată vom încheia episodul. Ia, ce nume să-i pun? Ronțăilă! R? Schiti. Schiti. Ce oribil să fac. M-am gândit la una. Ronțăilă! Mi-am prins primul Pokémon. Bine, eu o încerc acum să prind pe Schiti. Hai, 1, 2, 3. L-ai prins? L-am prins pe Schiti. Bine, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, subscribe, coment. Nu uitați să lăsați un like, subscribe, coment. Eu am fost Torterra Trainer. Adios!